fată sunt sirena atunci când intru în apă. Am super puteri, nu s-o simplă fată. Că deja s-a lăsat noaptea! Mă ia somnul, pe voi nu mă ia somnul! Da, Houdini! Ce Houdini, mă? Că eu nu-l văd pe... Cine-i ăsta Houdini? Că n-am auzit de el. Mă doare capul, doamne! Aoleu, ăsta vorbește numai prostii, am înțeles. Ce fel de tată ești tu, că numai prostii vorbești? Clara, văd că deja doarme pe ea, nu prea vorbește. Haide să mergem cu toții la somn. Somn ușor, somn ușor. Mă doare capul, bebeluș de proboșit, acum... Somn ușor cu toții, somn ușor. Somn ușor, noapte bună. Noapte bună, noapte bună. 10 ori dorm într-un păduț. 20 de ori. Ei nu știu ce știu eu. Am pregătit niște farse. Ia uitați-vă aici ce am la mână. Am luat pocnitori, artificii. Să le dau artificii ticitor să-i speriu. Am luat pânză de păianjă. Să-i prind o pânză. Am luat apă, să le arunc cu apă pe față. Și am luat foc, să le dau foc. De-abia aștept. Ia să vedem. O fi adormitoare toată lumea? Ui, bebelușa asta mă că doarme. O vede Clara. Clara, auzi? E somnă bună iară, am scăpat. Am ieșit din dulap și mă duc să le fac farțe. Ia să vedem. Opa, bebelușa de proba a dispărut. Cred că s-a dus până la baie, sper să nu mă vadă. O să mă duc așa tiptil, încet, încet. Și mă duc în camera taților de probă sau panu. Prima dată îi fac la Clara o surpriză. Clara! Sper că nu mă auzi! Clara! Punem aici pânză, peste tot. O prindem în pânză, sunt curioasă să zică când o să se trezească. Aoleu! Îi pun pânză peste tot. O farță reușită deja. O să trezească într-o pânză de păianjă. Ce sfură e ăștia aici? Mamă, ce sfură e, bă, burcei sus, mă duc sus. Opa, ia uite cum dorm amândoi aici. Uite, bă, ce dorm, bă, nu pot să mă rupesc scara asta. Care la care se fac prima dată farța? Ia să văd mai aproape. Care sfură e mai tare? Ăla o să primească farța primul. Abia aștept să... Bă, bă, ăsta... Ăsta sfură e, cred. Sau ăsta sfură e? Bă, ăsta sfură e mai tare, bă. Mamă, știu ce fac, știu ce fac. Îi pun aici... Îi pun aici foc la picioare. Fiți atenți aici, i-am pus foc la picioare să se frigă. Și după aceea i-a rupt cu apă pe față. Aoleu, ce parții ai făcut? Dă cu artificii! Dă cu artificii în casă! Dă cu artificii în casă! Artificii! Artificii în casă! Aoleu, stai să-i ajut, bă, că ăștia nu mai pot să respire aici. Aoleu. Nu pot să mai iau apă, gata. Era o forță, măi, păcăcioșilor. Nu mai poate să mai iau de acolo. Patul. Era o forță! Era o forță! Nu vine să cred! Ați căzut în forță! Vino, vino aici! Așa că îl umplu aici cu... cu din asta, cu... cu pânză de păianjă! Cap de lămâie, tu e! I-am umplut de pânză de păianjă! De ce intră? O să o plătesc! Eu am o plătă pânză de păianjă, nu vine să cred. Unde e bebelușa asta, bă? Numai pe bebelușa n-am găsit-o. Am spus, te-am auzit aseară că vrei să... Tăticule, tăticule, ia uite aici cum vine apa. Ce mai omoră?
supranaturale. Poți să mă... A scos apă! Gata, băi, că curăț! V-a plăcut farța mea? Bă, nu mi-a plăcut! Pe mine m-a omorât! Ce nu mi-ai zis, băi, tată de probă? Ce bebeluș ești tu, măi, care face farse adulților? Ești neascultător, capul. Băi, fiți atenți aici, deci tu mă pe fetișcada asta n-am găsit-o, băi, pe bebelușa de probă. Dacă o găsesc, îi fac mare farsă! Îi dau cu pocnitorile! Uite că îți dau cu pocnitorile! Îi dau cu pocnitorile! Îi dau cu pocnitorile! Pun pocnitorile pe ea! Aoleu, a căzut! Mamă, i-am dat cu pocnitorile și a căzut! Ai văzut atât de probă? Ai văzut? Am văzut, dar nu mai fă! Deloc, eu sunt mai deșteaptă. Că ce? Că uite ce frumoase sunt pocnitorile. Uite câte pocnitori am aici. Ia uitați-vă pe cer. Dar să te dau afară. Uite pocnitorile. Mamă, ce tare. Îmi plac pocnitorile. Sunt tare rău de tot. De la mâine. Îți plac și ție? Ce-ai zis? Adevărul, frate! A zis că sunt cap de lămâie! Bebelușule de probă, stai pe loc! Tată! Mi-a zis tată de probă că sunt cap de lămâie! Măi! Eu nu sunt cap de lămâie! Nu! La mami! Cred că plângi! Bebelușule de probă! Plângi pe de probă? Bebelușule de probă, vin o leacă! Păi dă-i ce să te învăț ceva! Tu ce vrei cap de lămâie? Eu sunt! Auzi, bebelușule de probă! Du-te mai încolo un pic! Du-te un pic mai încolo! Să te bagă dulap! Du-te mai încolo să te bagă dulap! Am prins-o aici în pânză! Am prins-o în pânză! Nu mai mișcă de aici! Bebelușul face farțe tuturor! Uliu, că m-am prins și eu în pânză! Gata, am ieșit! Nimeni nu se pune cu bebelușul de probă! Clara, îmi pare rău, dar nu i-am făcut. El a făcut toată treaba, el. Ce s-a întâmplat aici? Bebelușul de probă vine de acasă. Ce ați făcut? Da, de probă a făcut tot. A făcut tot. Sunteți pedepsiți cu toții. De ce să fiu pedepsit că n-am făcut nimic? Sculați gardă, sculați gardă, nu dormiți. Vino, ce ziceți, băi, urâților? Mă dă piciorul. Bebelușul de probă! Da! Hai! Pentru ce ai făcut? Dau cu artificii! Dau cu artificii! Dau cu artificii! Bebelușul de cu artificii multe! Dau cu artificii la picioare! Dau cu artificii la picioare! Vezi că te-a luat pe cea poliția! Mamă ce frumos! Că vreau ceva important! Eu spune! Spune, băi! Pentru ce ai făcut, Ladu, o să Ladu, gătești. Ia cu pisul și du-te și gătește. Ladu. Eu să mă duc, eu o să mă duc să gătesc, bă. Eu doar mănânc. Vezi că bebelușul doar mănâncă. Ești gătește. Nu mă supăra, că fac focul aici dacă mă superi. Uite, da. A luat foc, a luat foc. A intrat în foc, bă, ia uite, a luat foc. Clara, trebuie să lăsăm copilul ăsta că ne face foc. Ce nu mai pot, avem foc. Ladu, vrei să ne răzbunăm pe cap de lămâie? Tu fetișcă, cum să te răzbuni pe mine? Vezi că stau apă la picioare? Eu sunt mai deșteaptă ca tine și o să te fac lămâie friptă. Nu te juca cu focul, nu te juca cu focul. Că te frii. Nu te juca cu focul. O stricat drumul, am văzut eu, V-au plăcut farțele, erau farțe, v-au plăcut farțele de la bebeluși? Gata că spun pânza pe tine, oprește-te! Nu mai pune! Clara, fă ceva! V-au plăcut farțele? Toată lumea lăsăm că trăsiți vecinii și discutăm mâine dimineață cum o să fiți pedepsiți cu toții! Bine! Nu ești abuzată deloc!
Clara, e, nu e amuzantă deloc. Trebuie să fiu responsabilă. Mă duc să dorm, mă curăț cu lapul meu și mă duc să dorm. Mamă, ce frumos sunt peștișorii. Doar peștișorii. Somn ușor tuturor. Toate bună. Păcat că nu ești un pui, că altfel te-aș fi făcut deja pui fript.